Salutare tuturor! Astăzi ne jucăm cu cameleonul pe o anumită hartă. Nu mai știu cum se numește, dar cred că mai ne-am jucat împreună, nu? Da. Și haide. Wow! Haide. Ne jucăm pe echipe. Nu vreau să mă duc mai în față. Ce mai în față e cât mai bine. Aici. Nu. Ba da, am și la. Nu și. Bă, ăsta au multi. M-am dus. Nu, și ăsta s-a dus. Da. Am făcut ceva care nu trebuia să facem deloc. Delocuț. Băgăm. Iar data asta vreau să fiu cât mai bun posibil. Doar că am băgat o alunecare de asta. Oh la la, suntem înghețită. Așa. Ok. Capa. Bine! Da. Nu. Eu sunt bun, deci nu vor face nimic contra mine. Am crezut că pot să sar pe ăla, dar nu știu. De trambolina aia, nu știu cum. Nu mai știu cum se numește trambolina. Trambolina. Hai că ne calificăm cu siguranță. Sau dacă fac ăștia vreo greșeală, am arnică. Bine, hai jucăm. Tot dacă am pierdut, eu. Așa. Poate au schimbat ăsta? Au schimbat ăsta, e... Și bă! Ok, deci asta ne jucă și bang. Nu știu de ce zic. Bă, dacă mă împingi. Mama, ce stai dacă mă împingi. Mama, am înțeles. Super atent. Bine, ok. Ne-am carapacat. Și am mai rămas noi contra o echipă. Deci am zis o echipă. Nu știu de ce am zis așa. Nu știu. Asta, nu știu. Uite cum am făcut că nu puteam. Alo. Asta pierdem. Sari. Du-te. Mamă, bă, chiar e deștept rău. Bă, și ăsta e deștept. Deșteptul casei. Uite-l pe deșteptul casei. Că jucăm aici, nu mai... M-am plictisit de harta aia. Doar 16 acum, e mai bine. Bine, bună.
Hai că cred că aici avem mai multe șanse. Aici e și Honey Drop, doar că e în spațiu și cu trambolinul. Da, aici e Honey Drop, doar cu spațiu. Ok. Ok. Du-te de aici, du-te, mă, de aici. N-am mai putut să mai vorbesc, am fost foarte concentrat. Am stat un minut la harta asta, deci am avut 6 minute de clip și n-am făcut nimic, măcar un win. Mă și enervez, dau în mine. Așa dau eu în mine, în picioarele mele. Astea sunt punctele mele de la picioare. Da. Deci mai jucăm. Opa! Bă, eu aspiratul din Typhoon, hopadelele, da. Rapadunga, da. Rapadunga, la pirate bunga, nu ești frică de Typhoon. Rapadunga, la pirate bunga, ești un și nu e bun. Sunt așa de pâr 100, normal că chiar așa de prost. Rapadunga, la pirate bunga, nu e frică de Typhoon. Rapadunga, la pirate bunga, ești minte și nu, bun. Dați un like dacă voi știți piesa cu Lon de ciorbă. Și oare ce hartă va pica? Un fel de Honey Drop. De ce mă bagă în meci dacă eu nu sunt în el? Uite cum ar fi. Pong. Dip. Pong. Ping. Nu și pe schema care nu a ieșit cu adevărat. N-a făcut nimic aici și am făcut timid. Vreau măcar să ajung în a doua etapă. Măcar în a doua etapă? La doua etapă de aici? Te rog, în a doua etapă? Măcar o dată vreau să ajung măcar în a doua etapă. Bine, nu ia coroana, na. Dar vreau măcar în a doua etapă. Te rog. Ce m-am transformat? Eu m-am transformat. Ok. With the one, whenever the sun, with the line, hello line, with the never night, with the line. Ever I will let her ride now, with the final, with the left, and the sunny night. Nu puteam să sar în plasă acolo, în trambolină. Un trambulan. Trambulan. Dau putele mele de la picior, că nu m-a făcut nimic în izor. N-am nimic ce să mai fac, că n-am nimic în plan. Am creat zile junga. Onga, ga. Onga. Alright. Wasn't gonna find love. There's a like out. His name won't rain. No.
Dați subscribe dacă nu știți piesa asta. E una din Italia, parcă nu știu. Parc. În sfârșit m-a dat într-o piesă. Ce-am făcut? Am gata. Yay! Prima etapă am rezolvat! Bine, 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 bine. L-am văzut pe Adrian 1979. Adriane, ai apărut în YouTube, Adriane. Adriane, unde ești tu, Adriane? A, uite la Adriane, ăsta e Adriane. Adriane, bă! Bă, Adriane, bă! Adriane, simplu. Am căzut pe trambulină. Cum? Ce? Ăla eram eu. What the hell? Sper măcar să... Deci dacă iau acum coroana... Next level. Harta asta am jucat doar de 3 ori înainte. Să fac ceva care nu pot să îmi explic ce am făcut. Toată lumea joacă bine aici. Bine. Bun. Hupa. Dip. În modul ăsta. Văd că va muri. Dar nu știu de ce mi-a uitat să facă. Că dacă ar ști. Bine, coroană! Ok, 24 de coroane. Coroane. Sunt easy. N-am ce să mai zic. Pentru că am și off-the-kind. Cel mai tare. Eu sunt cel mai tare. Nu mă trece nimeni pe mine în tare. În sfârșit. Tot aici dăm. Deci facem numai episoade numai pe ăsta. Doar pe ăsta. Cred că mai facem, ăsta e ultimul match. Și cred că e ok. Așa, n-am putut să fac weekendul ăsta live. Am avut o mică problemă. Dar poate să facem cândva, nu știu. Poate. La fel ca când am luat corona. Deci la fel vreau să zic. Hop. Nu. Hop. Nimic.
bună, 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 bună. Bună, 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 bună. Bună, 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 bună. Bună, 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 bună. Bună, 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 bună. Bună, bună. Bună, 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 este cea mai tare bună. Bună, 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 eu mă joc la tână. Eu mă joc la Sific, că n-am ce să mă zic. Eu mă joc la Sific cu tău. De pe zi am făcut filul rău. N-am ce să mă zic, nu joc și mai ca și Brawl Stars. N-am ce să mă zic, mai și o fi. Nu mai jucat nimic. Bun. Ori fac acum, ori fac un episod, ori fac o piesă de muzică. Cred că le fac pe ambele în singur video. Aoleo, ce-am făcut? Oricum, bine, măcar am luat o coroană. Hai, pa, pa!